Calimera! Vă salut de data asta din București. Momentan sunt la autogara Otopeni. Dar am zis acel cuvânt în greacă pentru că următoarea săptămână urmează să o petrec în Grecia, în Tesaloniki sau în Salonic, cum mai zice pe română. Cred că sunt undeva la aproximativ 6 ani de zile de când nu am mai fost în Grecia. Ultima oară am fost în Tasos și sunt foarte curios să văd cum mai arată, ce prețuri mai sunt și așa mai departe. Dar asta nu e tot, pentru că poate se vede deja, dar sunt doar eu, Iozdanu și trollerul. Nu mai călătoresc cu nimeni de data asta. Bianca, din păcate, nu mai avea zile de concediu, așa că ea merge la muncă și eu merg în Grecia. Numai bine! Ok, și tocmai am ajuns am ieșit de fapt din aeroport în Salonic. Acum mergem să luăm mașina de închiriat. Ne așteaptă o săptămână destul de lungă. Am planificat 3 chestii majore, ca să zic așa. Următoarele 2 zile o să le petrec undeva la poalele muntelui Olimp și planul ar fi să și urc în una dintre zile. După care al doilea punct sau a doua oprire majoră o să fie la Meteora. Vreau să vizitez, întotdeauna am vrut să vizitez mănăstirile de la Meteora pentru că mi se par de-a dreptul spectaculoase. Iar, bineînțeles, ultima parte a săptămânii o să o petrec în Salonic și s-ar putea să ajung și la Kavala, să vizităm și un sit arheologic din apropierea acestuia. Acum nu mai rămâne nimic altceva de făcut decât să găsesc parcarea pe 2 și să ridic mașina de închiriat. Mașina de închiriat care, apropo, a costat 140 de euro pentru o săptămână. Ne vedem un pic mai încolo. Tocmai am luat Batmobilul. În mod normal trebuia să fie un Volkswagen Up sau ceva similar. În schimb, ca de obicei am baftă. Am primit o Dacia Sandero românească cu cutie automată. Așa că nu mă pot supăra. Dar mi-au dat-o cu 2 liniuțe de benzină și în total sunt 2, 4, 6, 8 liniuțe. Așa că a trebuit să caut repede un Peco și m-am pierdut un pic pe aici, plus că traficul prin Salonic nu e chiar plăcut. Dar în fine, până la urmă am găsit o benzinărie și după aia cred că am stat undeva la 30 de secunde să caut clapeta de unde să deschid ăsta afară, bușonul. Și după aia mi-am dat seama că e Dacia și deschis manual și e cu cheia. În fine, am avut ultima oară Loganul în 2010, cred că ceva de genul. Oricum, momentan mașină bună. Vedem cum se comportă și cât consumă. Acum îi dăm pentru că avem de mers undeva la vreo oră și 20 până la cazare. Așa că ne punem pe drum. Ora 11:30 și în sfârșit ajungem și noi la hotel. Opa! Ne-au cazat undeva la etajul 3. Și avem camera 301. N-am spart nimica. Camera 301 este asta. Și să vedem dacă reușim să și deschidem. Avem multe chestii în mână. Cam bate vântul momentan pe la greci. Pentru că este aproape început de octombrie și bineînțeles că este în afara sezonului. Și asta am uitat să zic, că astăzi mai e de dimineață. Hai să vedem camera cum arată. Pot să zic că momentan arată bine rău. Avem așa baia. Cred că e jacuzzi, ceva bine, probabil de pe vremea lui Ceaușescu, dar
Da, e interesantă. Și mare. Faină. Camera și asta arată bine și e mare. Și să vedem un pic și afară. Avem o dita mai terasa cu masă. Și ceva îmi zice că exact acolo se vede și marea. Nu, mint, nu acolo. Acolo se vede și marea. Și mașina jos. Da, super. Toată cazarea asta a costat 113 euro pentru 3 nopți cu mic dejun pentru o persoană. Sperăm că se închide și asta. Da, se închide. Dacă e mult, dacă e puțin, da, nu știu ce să zic. 3 nopți sau 4 nopți? 3 nopți. Și patul pare ok. Ok, cam atâta pe ziua de astăzi. Că suntem destul de obosit. Ne vedem mâine. Numai bine. Bună dimineața! E ora 8:30 și tocmai ne-am trezit. Ziceam ieri că primele zile o să le petrec la poalele Muntelui Olimp. Am mințit un pic pentru că sunt cazat în Paralia Caterinii, dar suntem la, nu știu, 20-30 de kilometri de Muntele Olimp și de fapt astea 2 zile le stăm aici mai mult pentru a vizita Olimpul, pentru a urca pe Olimp, dar avem bineînțeles și marea în spatele meu. De dormit am dormit așa și așa. M-am culcat undeva pe la 1:30 și sunt destul de obosit. Așa că astăzi o să fie o zi un pic mai liniștită. O să mergem tot spre Olimp și o să vizităm un pic situl arheologic de la Dion și izvoarele râului Orlias. Cam atâta momentan. Ne îmbrăcăm, mergem, mâncăm ceva și ne vedem ca de obicei pe drum. Numai bine. Jumate și ajungem la primul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, și anume izvorul râului Orlias. Acest râu în antichitate mai purta numele de râul Urlias datorită sunetului pe care îl face apa. Este un sunet ca de urlet. Acesta se scurge de pe unul din versanții Muntelui Olimp și formează 2-3 cascade până când ajunge spre câmpie. Se poate ajunge foarte ușor aici venind prin prin satul Dion. Ce pot să zic până la ora actuală este că, văzând Olimpul, mă așteptam să fie mare, mă așteptam să fie impunător și maestos, dar parcă mi-a depășit așteptările. Nu mă așteptam să fie chiar atât de mare și de impunător. Iar peisajul deja, sunt doar pe drumul pe care am venit, deja este de-a dreptul extraordinar. Sunt convins că mâine o să avem niște peisaje și mai faine. Uitați-vă un pic cât de curată poate să fie apa asta.
curios și cât este de caldă. Chiar dacă este aproape octombrie, nu mă așteptam să fie atât de mulți turiști aici. Și am impresia că sunt foarte mulți greci, pentru că am văzut în parcare foarte multe mașini de Grecia. Sunt și un pic răcit, dar nu contează. Tot o să ne descălțăm și o să ne băgăm un pic picioarele în apă. Că nu poți să vii până aici și să nu-ți bagi picioarele în ceva care este atât de curat. Tradiția o știți deja, e clar că trebuie să ne băgăm în apă. Vedem. Undeva la 14-15 grade, aș zice. Mă așteptam să fie mai rece, sincer. Dar probabil că este caldă, s-a încălzit pe parcursul verii și deși e apă curgătoare. Dar mă așteptam să fie mai rece oricum. Poți să stai liniștit în ea. Nu pot să zic că aș face neapărat baie, sau nu acum, dar vara în august, când afară 30 și spre 40 de grade, cred că ar fi super fain și răcoritor. Your Honor, I'm a freak bitch, handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like a G10. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In the food chain, I'm the one that eats you. If he ate my ass, he's a bottom feeder. Big D stand for big demeanor. I can make you bust before I ever meet. From the top, make it drop. That's a wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's a wet ass pussy. I'm talking wop, wop, wop. That's a wet ass pussy. Macaroni in a pot. That's a wet ass pussy. On the top, make it drop. That's a wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's a wet ass pussy. I'm talking wop, wop, wop. That's a wet ass pussy. Macaroni in a pot. That's a wet ass pussy. Huh? Yeah, you fucking with some wet ass pussy. Bring a bucket and a mop for this wet ass pussy. Urmează un hike de vreo 40 de minute către Red Rock Waterfall. Dacă m-ar lăsa un pic și răceala asta să pot să respir mai bine, cred că ar fi și mai mișto. Dar chiar și așa, ne bucurăm de peisaj și de potecile astea tipic grecești, cu piatră albă și măslini. Cu toate că afară este înorat și e 29 septembrie, tot este foarte cald. Sunt undeva la 24 de grade și acum, cum tot urc de ceva timp, te încălzești. Se simte căldura și umezeala. Dar e superb. Aer curat, liniște, te simți în deplină siguranță, nu ți-e frică, nu știu, de urși, de lupi, poate doar de șerpi, dar e super momentan, de-a dreptul superbă. 30 sau 40 de minute mai târziu și în sfârșit ajungem și noi la Red Rock Waterfall și nu știu dacă se vede pe mine,
dar sunt de-a dreptul fleașcă. Drumul nu e neapărat greu. Aș zice dificultate medie, dar este destul de abrupt. Și sunt pe aici, pe acolo locuri pe unde trebuie să urci în 4 labe. În schimb, exact cum ziceam, e frumos, e liniște, e curat și pe parcurs vezi niște peisaje cum e și ăsta. Dacă prima cascadă a fost spectaculoasă, asta, a doua, te lasă efectiv fără cuvinte. După cum ziceam, e ceva de mers pe aici și pe alocuri drumul e destul de greu, dar merită să vii. Și sincer, au venit chiar și copii mici, așa că dacă ei pot, cred că în mare parte cam oricine poate. E ora 1 și am ajuns înapoi la mașină. Planul acum este să coborâm înapoi în sat, în Dion, și să mergem să vedem situl arheologic. Și probabil să și mâncăm ceva, pentru că ușor începe să ni se facă foame. Și dacă totul este ok, probabil pe seară o să dăm repede și o fugă la mare. A toate astea un pic mai târziu. Prima oprire în Dion o facem la Muzeul de Arheologie. Am și o parte bună, și anume că a ieșit soarele, deci nu cred că o să plouă azi. Dar am și o parte rea, și anume am plecat fără șapcă de acasă și nu am luat nici crema de plajă, pentru că am zis că o să fie norat. Da, asta e, ne descurcăm și fără. Da, și ca de obicei am și un pic de baftă, pentru că nu am plătit biletul de intrare. Ar fi costat 8 euro în total, dar astăzi este gratuit pentru că a zis tanti că este ceva cu Heritage Day, n-am înțeles exact. Da, nu. Oricum, ar fi costat 8 euro ca să vizitezi galeria, muzeul și situl arheologic. Deci, cred că merită. Vedem. Am vizitat muzeul și galeria. Da, nu sunt impresionante, ca orice muzeu aici în Grecia, foarte multe statui. Ce nu mi-a plăcut e că sunt destul de multe lucruri la care nu scria și în engleză. Și dacă nu ești grec, nu prea te prinzi despre ce e vorba. Dar aveau și câteva chestii interesante, niște mozaicuri foarte faine, o orgă cu apă, dacă am înțeles corect, pentru că bineînțeles scria în grecește. Na, în fine. O să merg un pic pe jos și o să merg către situl arheologic
Dar până atunci cred că mă opresc la o tavernă și să mănânc probabil o salată grecească, ceva. Foarte pe scurt, 7 euro o salată grecească aici vis-a-vis de muzeul de arheologie și 4 euro o bere fără alcool la 0,33. Noroc! Am ajuns și la situl arheologic de aici din Dion. Ne aflăm în partea de oraș pentru că am citit pe pancartele lor și era orașul de jur împrejur, iar în partea aia acolo, de acolo începeau templele. O să mergem și o să le vizităm și pe acelea. Am lăsat în spate partea de oraș și mergem către partea de temple. Era de fapt o stradă foarte lungă care începea acolo și toată strada asta se continua până în partea aia. Iar acolo, sau de-a lungul acestei străzi, erau și templele. Am mai văzut amfiteatre de genul ăsta, mai ales în Atena, dar n-am avut niciodată ocazia să stau pe scenă într-unul. Și tot ce pot să zic este că este o senzație ciudată, dar plăcută și în același timp parcă și e un ecou așa când vorbești. Dar e fain. E fain și îmi place că am avut oportunitatea să stau pe scenă, într-un amfiteatru, în aer liber. Foarte fain. Tocmai am ieșit de la situl arheologic și am zis să vă împărtășesc un pic părerea mea, dacă merită să vii până la Dion, dacă merită să plătești biletul de intrare pentru a vizita muzeul și situl. 8 euro merită dacă îți plac chestiile antice, dacă ești pasionat de arheologie, atunci aș zice că merită. Merită și dacă îți place să te plimbi în natură, în aer liber, pentru că e frumos și e ok. În schimb, totuși, vara cred că este un pic prea cald, mai ales pe partea asta cu amfiteatru, cu templul lui Zeus și așa mai departe, pentru că nu este foarte multă umbră. Dar cu ceva cremă SPF, o șapcă în cap, multă apă, eu zic că este doable. Ok, acum schimbăm locul, trecem în față, luăm mașina și dăm înapoi spre mare, pentru că este ora 3:30 și cred că pot să mai prind o oră sau două și la plajă. Ne vedem un pic mai târziu. Sper să se audă, să nu fie microfonul înfundat cu apă de la cascadă. În fine, exact ce ziceam, nu este nici măcar 4:30 și sunt la hotel. M-am schimbat, m-am pregătit, am luat mâncare românească, o sticlă cu apă, o tărtăcuță cu bere, adică în fine, mi-am luat o sticlă de Mitos și un trabuc cubanez și urmează să merg să mă bucur de plajă vreo oră, două. Totuși sunt foarte curios cât este apa de caldă, pentru că văd că sunt ceva oameni pe plajă și văd și vreo
cred că 7 persoane în total care fac baie. În orice caz nu foarte multe. Tot ce pot să zic e că e clar nu este genul meu de plajă. Nu-mi plac plajele mari. Și știu că poate nu pare, dar pentru mine asta e o plajă aglomerată. Eu prefer plajele mici, virgine și preferabil să nu fie nici o persoană pe ele. Dar nu contează. Acum suntem aici, așa că stăm și ne relaxăm. Și dacă tot am venit, hai să ne băgăm un pic și în apă. Vedem cât de rece e. Foarte caldă nu e. Aș zice că are vreo 22 de grade, 23 de grade, 21 de grade. Dar da, poți să faci baie încă. Nu e ca și cum nu poți. Ce lină intrarea în apă. Ia, să luăm și un dip. Da, poți să faci lejer baie. Dar nu poți să stai nici foarte mult. Adică chestia e că probabil când o să ies pe plajă o să mi se facă frig. Așa că o să las camera jos și mă pun să fac și eu câteva brațe să mă găsesc. Pe scurt, am mai apucat să mă bucur vreo, cred că 30 de minute de plajă și deja vine furtuna, care trebuia să vină de azi de dimineață, deci nu mă pot plânge pentru că oricum am prins o zi super. Dacă vrei să vii în Grecia pentru apă, clar nu vin octombrie. Apa e caldă și calmă, dar când ieși din ea e frig. Și acum chiar vine furtuna pentru că prognoza meteo zice că mâine o să fie destul de mult vânt. Nu o să plouă, dar o să fie vânt. Și a început deja și apa să se agite. Da, cam atâta pentru astăzi. Până mâine nu pot să vă zic decât